Salutare tuturor și bine ați revenit la un nou episod. Astăzi vom face opening pe Brawl Stars. Din câte știți, a apărut un update și vă dă toate reward-urile acestea. Și acum, haideți să începem să le deschidem. Prima oară o să avem Random Star Drop, ia să vedem. Rare. Super rare, e ok. Super rare. What? De ce nu? Dă-și mie altceva. Mitic. 200 de astea nu e rău. E epic, vezi că e bun. Gata, atât de repede au fost 10? Ok, a fost ciudat. 1000 de coinuri, perfect, că pot să-l fac și pe Fang mai sus. Deci, astea le iubesc. De ce? Am eu ghinionul ăsta. Și nu o să-mi dea nimic bun. Bum. Ok. Ne prefacem că nu ne-a dat ceva rău. 1000 de astea. Perfecțiune. Ia, mitic. 200 de astea. 2000 de blinguri. Stați puțin, revin. Gata, am revenit. Legendary Star Drop. Ce ne dă? Ia să vedem. Da. Hypercharge. Urăsc Hypercharge. Dar o să mai îmi dea un Hypercharge. Ok, le iau și pe Oli, că nu l-am luat. Deci, Hypercharge acum. Deci ăsta e cel mai ghinionist de ăsta. Nu puteai și tu să-mi... Păi Fang am deja asta. Ultra Trophy Box. Dacă nu-mi dai și mie măcar un skin, mă supăr. 20. Nimic bun. Nu strălucește momentan nimic. Aici strălucește. Nu mă ajută. Oribil. Ăsta a fost cam cel mai prost opening al meu, bro. Cel mai oribil opening. Posibil și imposibil a fost. Da, nu vreau. Așa. Da. Și cam acesta a fost. Hai să dăm și un meci. Acesta a fost. Hai să dăm un meci cu Dynamite. Ba nu. Deci prima oară. Merită să-l fac la Power 11, nu? Merită. Dă-l la Power 11. Dă-l, tată. Și luăm și unde ăsta. Adică hai să-i luăm un... Nu, stai deja. Îi luăm pe ăsta. Nu mai am de alea, sunt prost. Lasă așa. Jucam cu Fang, am Hypercharge. Bun. Gata, e la favorit. Hai să dăm și un meci. Va fi singurul meci care o să îl dau eu. Să trag de volan. Ăsta, clar, eu cu Fang. Bă, bune, acum... Haide, bravo! Bă, deci nimeni de aici nu și-a luat un skin care acum cu... Aoleu, ce... Ăla pe Leon, bro, ăștia. Lăsați așa, noi avem pe un Fang. E mai bun Fang, sper. Bine, știu că e mai bun, dar aia e. Asta, nu, omorâți pe ăla, omorâți-l pe ăla, gata. Nu, Spikes, luați-mă alea. Nu. Am ce să fac, am un gunoi noi 10. Nu, bro, Fang nu-i bun de depărtare, e bun de apropiere și n-am cum să mă duc pe ăia.
Hai că mă duc acum, ce să mai... Bă, cum a apărut ăsta? Au 5, deja au peste 10, au peste noi, bă. Nu avem șanse. Ce șanse să mai avem acum? Spike! Nu! Spike-ul tău. Uite cât îi crește! Bro, nu, Bayram, ia drum. Dați drum. Dă mă și tu drumul de acolo, n-ai tu ce căuta aici. Hai, câte am? 14. De ce am 14 atât de puține? Ia-le. Gata, noi avem full, gata. Suntem buni, gata. Bine, mă, Gigi! Nu credeam că o să dau victory, dar aia este. Și cam acesta a fost opening-ul. Sper să vă placă. Ne vedem la următorul videoclip. Pa!